kilometraj de amânare. Noi să avem complet Derate sau o limitare pe viteză la 5 miles. Și lucrul acesta o să-l avem pe dashboard indicat. Pe SCR System, următoarea oprire, să avem 5 miles pe oră. Numai decât să trageți atenție la DEF level, tot timpul să fie mai mult de 25% din sistem, ca să nu avem surpriza aceasta de 5 miles, de limitare de 5 miles. Și orice sensor de pe SCR boxan care dacă nu este fixat la timp în perioada stabilită, adică poate să fie de la o oră sau o limitare la o oră sau o limitare cu perioadă de mileage, fie 60, fie 120 de miles, și atunci o să fie limitat la 5 miles pe oră. De asta Derate-ul este foarte important, pentru că altfel o să coste bani.